Cum să animați chipul dintr-o poză? Instalați-vă aplicația Pixel App. O deschidem. Dăm pe acest plus, Choose from Library și ne alegem imaginea. După care dăm la Animate. Dăm Continuă. Dăm Choose Face to Animate. Vă alegeți față dacă sunt mai multe fețe. Dăm Animate. Cooter, what's something that you wish the world could know? Așteptăm, trebuie să vedem o reclamă. Așteptăm puțin. Și puteți observa că imaginea ni s-a animat și o putem salva.